Bună ziua, sunt Clotilde Armand și astăzi vom vorbi despre buget. E foarte ciudat să vorbim de buget în aprilie și nu numai că este ciudat, este și o mare problemă. Pentru că înseamnă că 3 luni, 4 luni din an nu putem să facem investiții. Nici nu pot să plătesc investițiile în curs, nici nu pot să încep investiții noi. Din acest motiv este extrem de important să votăm cât mai repede acest buget. Dar despre ce vorbim? Vorbim în primul rând de un buget mult mai mic decât în anii precedenți. Este un buget cu 12% mai mic, adică avem venituri mai mici. Se traduce prin 176, aproape 180 de milioane de lei mai puțin decât în anii precedenți. Se vede aici venitul total pe care l-am avut, pe care l-am încasat în 2020 și venitul în galben, venitul pe care o să-l avem în 2021. De fapt, problema nu este la taxe locale. Din păcate, nu o să plătiți la fel de multe taxe locale ca în anul precedent, ca în 2020. Problema este la impozitul pe venit. Vom încasa mult mai puțin pe partea de impozit pe venit decât în anii precedenți. De ce? Pentru că este un buget de solidaritate cu celelalte sectoare. Aici vedeți în galben impozitul pe venit care este încasat în sectorul 1. Și cum puteți să vedeți, suntem sectorul cu cel mai mare impozit pe venit. La noi sunt multe firme, sunt mulți angajați și este un sector extrem de dinamic pe partea economică. Dar asta este ce încasăm, asta este ce primim, alocarea pe care o primim din partea guvernului. Acest buget care este încasat în sectorul 1 se distribuie la celelalte sectoare și ca rezultat, noi suntem, în loc să fim cel mai bogat sector din București, suntem acum numărul 4. Întâi avem sectorul 3, apoi sectorul 2, apoi sectorul 6 și în sfârșit sectorul 1. Bugetul anul acesta, în 2020, nu s-a distribuit bazat pe acest venit, acest impozit pe venit, s-a distribuit bazat pe numărul de locuitori. Cheia de distribuire a fost numărul de locuitori într-un sector. Cum am spus, este un buget de solidaritate. Pentru noi are un impact mare, pentru că o să avem mult mai puțin bani. Cred că nu este un lucru foarte bun, pentru că e normal ca sectorul care este cel mai dezvoltat, cel care încurajează cel mai mult economia, cel care a creat facilități pentru firme, e normal să fie remunerat, să fie recompensat pentru că a făcut asta. Un oraș care face un parc industrial, care face totul posibil ca investitorii să vină, e normal să fie recompensat pentru asta. Este un cerc vicios să recompensezi o comunitate care face mult pentru economie. Anul acesta, anul 2021, vom avea un buget mai mic pentru că, cum am spus, venitul încasat în sectorul 1 va fi distribuit în celelalte sectoare. Avem un buget mai mic și totuși vrem să facem investiții mai mari. Aici vedeți în mod simplificat, în 2020, 16% din buget a fost folosit pentru investiții. Nu o să revin asupra investițiilor făcute în ultimul an de mandat, studii fără rezultat și tablete și investiții care nu se văd. Dar, ok, au fost 16% din buget, în anii precedenți era mai mult 5%, 6%. Noi avem un obiectiv mult mai mare. Vrem să investim în primul an de mandat 25% din bugetul nostru și să ajungem
în fiecare an spre 40% din buget local investit. Investit înseamnă infrastructură, construcții, renovări, înseamnă școli noi, școli renovate, drumuri asfaltate, apă, canal, unități de sănătate, locuințe, parcări. De asta avem nevoie și pentru asta vom aloca o mare parte din bugetul nostru. Vrem să investim și avem un buget mic, avem încă o altă constrângere. Sunt toate facturile care nu au fost plătite anul trecut. Anul trecut, cum știți, a fost un an de campanie unde administrația precedentă a angajat multe cheltuieli. A semnat contracte, dar fără să aibă venitul aferent. A semnat contracte pentru 2 miliarde de lei, când venitul a fost mult mai mic. Și vedeți, a reușit să plătească o parte din aceste facturi care au venit. Ca o paranteză, când am venit în noiembrie, facturile nu erau plătite din iunie, mai-iunie, nici utilități, nimic. Și o parte din facturi nu au putut fi plătite. Am reușit să diminuăm un pic, dar o parte din facturi rămân. Și aceste facturi vor trebui plătite în 2021. Bineînțeles că renegociem, evităm, avem acest război cu Romprest, unde știți că sunt 100 de milioane de lei din 2020 care sunt reclamate de Romprest, cum noi spunem că e invers. Ei ne datorează bani. În orice caz, știți ce înseamnă facturi neplătite și la voi acasă? În sectorul 1 avem multe facturi neplătite de anul trecut pe care va trebui, măcar o parte, să le asumăm în anul 2021. Și atunci cum facem? Buget mai mic, investiții mai mari și facturi de anul trecut. Nu avem de ales. Suntem într-o criză și va trebui să regândim cheltuielile noastre curente. Cum facem asta? Unde există surse de economii, surse unde putem să economisim bani? Există aceste surse, le vedeți aici, sunt toate direcțiile subordonate Consiliului Local și aparatului propriu. Eu nu spun că nu avem nevoie de aceste direcții, bineînțeles, acolo sunt niște servicii publice care se fac. Eu ce spun este că trebuie reorganizate. De ce? Fiecare direcție subordonată are aparatul ei propriu. Adică fiecare are un departament sau o direcție de resurse umane, juridic, contabilitate, buget, control financiar preventiv, achiziții, audit, strategie, patrimoniu, administrativ și mai sunt. O mare parte din resursele, din angajații acestor direcții subordonate sunt doar persoane într-un aparat pentru ca toată direcția să funcționeze. În momentul în care desfințăm, de exemplu, cum am făcut administrația școlilor, de fapt doar 10-20% din persoanele care erau în această administrație aveau o valoare adăugată. Și am preluat aceste persoane în aparatul propriu și aparatul propriu direcției a fost redimensionat. Sunt 9 direcții subordonate, le vedeți aici, și le vom absorbi pentru o parte dintre ele în aparatul propriu pentru a face economii. Când fac asta, când organizăm asta împreună cu Consiliul Local, nu facem nimic inovator, nimic extraordinar de fapt. Urmărim un model care deja a fost stabilit în Transilvania, în Cluj, în Oradea, și ei s-au confruntat cu aceeași problemă ca noi și au identificat că doar când resursele sunt concentrate, sunt centralizate în aparatul propriu, avem atunci o primărie eficientă,
avem atunci o primărie mai puțin birocratică, o primărie care funcționează sincronizată, fără să avem 10 departamente de contabilitate, juridic, achiziții, audit, etc. La ora actuală, aceste direcții sunt un fel de stat în stat și împiedică o funcționare corectă a primăriei. În noiembrie, când am preluat mandatul, imediat am făcut prima reorganizare și am desființat primele 3 administrații, administrația școlilor, administrația piețelor și centrul cultural. De ce m-am oprit? Pentru că avem niște constrângeri legate de statul funcționarilor publici, legate de codul administrativ. Nu suntem într-o firmă privată și nu avem voie să facem o reorganizare decât în fiecare 6 luni. Trebuie să fie minim 6 luni între fiecare reorganizare. Dar vom continua. Dacă prima reorganizare ne-a adus aproximativ 10% economii, o să facem încă una cu administrația domeniului public, poliția locală și direcția de salubritate, apoi o să fuzionăm direcția de asistență socială și centrul Caraiman. Aici a fost calculat foarte clar, pentru că deja există o propunere de hotărâre a Consiliului Local pentru asta, o să economisim 25% din posturi. Așa că vedem, noi ce ne dorim este să profesionalizăm primăria, să avem mai puține direcții subordonate care sunt stat în stat, care consumă și energia și resursele noastre în mod inutil și să fim un aparat bine rodat, concentrat spre investițiile pe care vrem să le facem. În această prezentare pe care vi-o arăt aici, sunt detaliate mai departe toate investițiile pe care vrem să le facem. Vă invit să parcurgeți această prezentare, este pe site-ul nostru și o să puteți să vă dați opinia despre aceste investiții. Vedeți, aici am în cartierul Greenfield, o să construim o școală foarte mare. Noi ce vrem este școli exact unde sunt copiii noștri, să nu fie mutați dintr-un cartier în celălalt. Școală regală pentru încă o școală nouă, Concordia, încă o școală. Cum am spus, aici avem absolut toate școlile, toate investițiile pe care vrem să le realizăm. Școli, parcări, spitale, parcuri, locuințe, asfaltări. O să asfaltăm foarte mult. Le vedeți acolo. Cum am spus, este regretabil faptul că vorbim de buget în aprilie și sper că este o excepție, pentru că nu putem să ne permitem timp de 3-4 luni să nu facem aceste investiții. Am fost primul sector care a pus bugetul în dezbatere publică, pentru că trebuie să rămână 2 săptămâni în dezbatere publică. Într-o singură zi, după ce am primit de la Ministerul Finanțelor datele, am întocmit acest buget pentru că ne pregăteam la asta și l-am pus în dezbatere publică. Luni o să avem cu consilierii noștri o dezbatere filmată la care puteți să participați, puteți să trimiteți amendamente, comentarii și marți vreau neapărat să votăm acest buget ca în sfârșit să putem să începem tot ce avem de făcut. Așadar, vă invit pe site-ul nostru să vă uitați la care este buget pe care l-am pregătit și vă invit să participați la dezbatere.